Tu ești un amestec neobișnuită de rigiditate și sensibilitate. În exterior, ești o persoană fermecătoare și prietenoasă, dar această prietenie nu ar trebui să fie confundată cu slăbiciunea. Capacitatea de a te concentra pe obiective este unul dintre avantajele tale principale. Mergi încet, pas cu pas, înțelegi lucrurile, schimbi rar gândurile sau zona de aplicare a forțelor. Intrând pe calea aleasă, nu renunți, chiar dacă te confrunți cu obstacole formidabile. Această dată a nașterii este asociată cu succes. La 8 iulie s-au născut mulți oameni celebri. Ești extrem de pragmatică. Prin urmare, se poate spune despre tine că ești mai interesată de rezultate decât de teorii. Ca fondator și inițiator, nu numai că poți crea o anumită organizație, familie sau afacere, ci și să asiguri funcționarea normală a urmașilor tăi. De fapt, exploatarea inițiativei proprii devine pentru tine tema dominantă, iar gospodărirea eficientă devine prioritatea de vârf. Poți fi interesată de diferite idei filozofice sau nu, idealurile, ca atare, nu te preocupă prea mult. Astfel, există riscul de a pierde liniile directoare morale în activitățile tale și de a-ți trage însoțitorii într-o direcție predeterminată. Aspectele religioase nu sunt, de asemenea, de interes pentru tine. Semnul tău zodiacal aparține constelației RAC. Semnul zodiacal RAC este direct legat de semnele elementului apă, care se disting prin următoarele calități: sensibilitate, milă, mister, loialitate. Tu ești o persoană care își trăiește fanteziile. Fără exagerare poți fi numită filozof, gânditor și visător agitat, deoarece luna protejează semnul tău zodiacal. Prin natura ta calmă, cu un caracter flegmatic, ești predispusă la autoflagelare și la depresii frecvente. Dar dacă ai o stare bună, aceasta este transmisă tuturor celor din jurul tău. Ești o fire radicală, nu-ți place să reinventezi roata, de obicei urmărești o cale cunoscută și folosești doar mijloace dovedite pentru a-ți atinge obiectivele. Cu ușurință găsești un limbaj comun, chiar și cu străinii. Tu poți petrece ore în șir cu entuziasm pentru a-ți împărtăși gândurile cu prietenii. Ești un tovarăș bun, știi să păstrezi secretele. De asemenea, risipa nu ți este specifică, dimpotrivă, tu economisești cu grijă atât banii, cât și lucrurile, mobilierul, chiar și produsele alimentare. Ești blândă și vulnerabilă, ești condusă de singurul satelit al Pământului, Luna, simbolizând reverie și talent. Deci, îți este scris în stele ca fiind ființă senzuală care își inventează propria lume. Dar adesea nu cunoști limitele și poți fi excesiv de dependentă. Dacă placi pe cineva, ești neobosită în a-ți dovedi dragostea și este mai bine să nu fii văzută în furie. Tu ai un minunat simț al umorului și ești populară cu prietenii. În munca ta, reușești pentru că semnul zodiacului te distinge prin diligență în îndeplinirea sarcinilor. Căutând mereu idei noi, poți arunca o afacere neterminată de dragul unei ocupații noi, care este, după părerea ta, mai interesantă. Guvernatorul tău astral este Luna. Luna este responsabilă pentru instinctele și adaptabilitatea ta. Luna este favorabilă pentru profesii care țin de lanțuri de furnizori, aprovizionare, pentru scriitori și bucătari. Planeta ta în exil este Saturn. Lui Saturn îi poți mulțumi pentru lipsa de practicitate și pentru natura ta blândă. Ai fost înzestrată de natură cu un număr mare de talente, inclusiv artistice și muzicale, scriere, cercetare, antreprenoriale. Soarta ta este să le unești și să conduci oamenii prin aptitudini de conducere bine dezvoltate. Ai de asemenea o tendință spre ocultism și percepție extrasenzorială. Caracteristicile pragmatice sunt bine dezvoltate în tine, tu întotdeauna lucrezi pentru un rezultat tangibil. Durabilitatea, voința puternică, raționalismul, toate aceste calități inerente ție, îți permit să creezi proiecte la scară largă și să le gestionezi cu succes.
Prosperitatea financiară și dobândirea puterii pot duce la amețeala de succes, pe drumul către înălțimi, îți poți pierde idealurile și principiile morale. Ești muncitoare, gata să-ți dedici viața pentru realizarea unei singure idei, care poate consta fie în acumularea de capital, fie în menținerea viabilității unei organizații sau a unei întreprinderi. Firește, prietenii și rudele tăi vor beneficia financiar numai de punerea în aplicare a unor astfel de planuri, dar trebuie să fie pregătiți pentru faptul că nu vor aștepta o atenție specială de la tine, care ești obișnuită să le acorzi timpul la câteva minute. Cu toate acestea, dacă dintr-o dată principala preocupare a ta va fi familia, copiii și soțul, aceștia vor suferi de control excesiv și exigență. Reușești de minune să te prezinți ca fiind indispensabilă în toate privințele. Prezența ta este atât de vizibilă în viață, încât, după moarte, absența ta devine deprimantă pentru mulți oameni. Apropo, chiar și moartea devine un subiect important în viața ta, tu începi să te pregătești pentru asta în serios și amănunțit, dornică să lași o bună amintire a ta cu fapte bune. Familia ta nu va suferi după moartea susținătorului de familie, beneficiile tuturor problemelor de moștenire, întreținere și asigurarele vei fi fost rezolvat în avans. Tu te pregătești pentru acest eveniment, lăsând un fel de rămas bun în viitor, dar totuși după plecarea ta rămâne un gol teribil. În ceea ce privește munca, trebuie să monitorizezi cu atenție nevoile tale. În plus, nu ar trebui să demonstrezi prea mult influența și prezența ta fizică, care pot suprima indivizii mai sensibili. Te distingi față de alții nativi din rat prin astfel de trăsături speciale, ești naturală, blândă, romantică. Poți fi afectivă, timidă și oarecum frigidă, preferând umilința și dorința de servilitate. Sau dimpotrivă, poți fi strălucitoare, instabilă din punct de vedere emoțional, cu o stimă înaltă de sine. Ești sensibilă la critici, predispusă la drame excesive, impresionabilă. Cum afectează data de 8 iulie soarta ta? Ești real practică? Pentru tine nu este o explicație teoretică a unui anumit proces, ci rezultatul său. Semnele tale distinctive sunt forța de caracter, abilitățile organizaționale uimitoare și activitatea de viață uimitoare. Tu poți nu numai să inițiezi crearea oricărei organizații, familiale sau de afaceri, dar și ca aceasta să aibă un potențial suficient pentru a asigura bunăstarea normală a descendenților tăi. Constelația zodiacală a racului îți dă sănătate și o capacitate de a evalua ceea ce se întâmplă exclusiv dintr-un punct de vedere obiectiv, care, la rândul lor, îți permit să iei aproape întotdeauna deciziile corecte și să acționezi cât mai eficient posibil. Tu poți fi numită orcaholică cu toată încrederea. Munca pe care o deservești îți preia tot timpul liber, ceea ce desigur dă rezultate pozitive. Nimeni nu a anulat încă remunerația materială pentru muncă. Cu toate acestea, rudele și prietenii tăi vor trebui să accepte faptul că o atenție deosebită de la tine nu va fi, cum ar putea fi întâlnirile prietenoase sau familia mergând la film atunci când fiecare zi este programată pentru fiecare minut, dar dacă se întâmplă ca afacerea familiei să devină munca vieții tale, gospodăria trebuie să fie pregătită pentru un control viguros și exigențe excesive. Patronul tău astral te-a înzestrat cu o altă abilitate care poate fi interpretată din diferite perspective, atât ca utilă pentru viață, cât și ca nedorită. Problema este că tu, comunicând cu alții, familia, prieteni, colegii, devii foarte curând indispensabilă pentru ei în orice. Pe de o parte, stă în mâinile tale, iar pe de altă parte va fi o adevărată tragedie pentru cei dragi atunci când îi vei părăsi pentru totdeauna. De regulă, abordezi chestiuni la o scară grandioasă. Ești capabilă nu numai să pui în aplicare cu succes orice proiect, ci și să asiguri existența prosperă în continuare. Cel mai adesea, domeniile tale de interes se află în domeniul comunicării interculturale, deși succesul te așteaptă în orice domeniu de activitate. Deoarece ai calități de conducere prin natura ta,
Tu pur și simplu nu poți evita pozițiile de lider în nimic. Cu toate acestea, puterea și autosuficiența pe care le inspiri în alții nu trebuie să te împiedice să fii mai atentă și tolerantă față de ceilalți. Nu te poți transforma în tiran fără suflet, demonstrând aroganță cu propria ta influență, altfel puterea se poate transforma într-un număr mare de zlăbiciuni. Dragoste și compatibilitate. Într-o relație strânsă, ești o romantică absolută. Ești îndrăgostită? Cauți iubire sau clădești iluzii despre o amantă suverană. Dacă totul merge bine într-o relație, tu înflorești, dar când un partener nu-ți satisface așteptările, te simți goală. Racul este singurul semn care poate într-un fel sau altul să găsească înțelegere reciprocă cu toate semnele zodiacului, dar tu găsești o fericire specială cu Scorpionul, Fecioara, Capricornul, Taurul și Peștii. Cu anumite compromisuri, există șansa de a construi o relație cu Balanța, Săgetătorul și Leul. Cele mai multe alianțe nereușite sunt cu Berbecul, Gemenii, Racul și extrem de rar cu Vărsătorul. Totul este însă posibil, neștiind nici ascendentul tău și nici lista datoriilor karmice reciproce. Locuri de muncă și carieră. Poți avea succes în profesiile creative și, de asemenea, poți ajunge la înălțimi în afaceri, conducând companii mari și organizații. Poți fi scriitor, jurnalist, specialist în relații publice, om de afaceri, muzician, pictor, actor. În activitatea ta, manifeste o mare responsabilitate și talente organizaționale, generezi idei creative, dar subliniezi intens superioritatea și influența ta, suprimându-i pe cei din jurul tău. Sănătate și boli. Te caracterizează o sănătate bună, dar poți suferi de inactivitate fizică. Prin urmare, te poți confrunta cu probleme ale sistemului cardiovascular, mușchii și articulațiile. Greutatea în exces poate că nu este neobișnuită. Angajat în activitatea mentală, poți prezenta oboseala sistemului nervos, anxietate și agresiune cauzate de prea multă muncă. Trebuie să faci un efort și să efectuezi exerciții regulate. Petreci prea mult timp în ședințe, gestionând imperiul tău, acasă, afacere, organizație și uneori uitând complet de importanța unui stil de viață activ. Exercițiile nu numai că te vor ajuta să pierzi în greutate, dar să-ți întărească mușchii și să reducă agresivitatea destructivă. Asistență sporită în această privință îți va fi oferită de sporturi competitive, tenis, handbal, chiar lupte, și tipuri de competiții care determină voința de a câștiga, alergare, gimnastică, înot. Trebuie să introduci o dietă în rutina ta zilnică. Soarta și norocul. Universul a hotărât să lase la alegerea ta cum îți vei crea propriul destin. Dacă vei urma calea evoluției, vei fi norocoasă, bogată, prosperă și fericită. Dar dacă vei alege calea degradării, vei lăsa slăbiciunile să te năpădească și vei ignora lumea și oamenii. Viața ta va fi lipsită de bucurie. Sfaturi pentru tine. Chiar dacă alegi conducerea în afaceri sau manifestarea în zonele creative, trebuie să fii mai aproape de oameni și să nu afișezi o atitudine arogantă față de aceștia. De asemenea, ar trebui să înveți să-ți recunoști greșelile și slăbiciunile tale. Poți fi sfătuită să te păzești de lăcomie, cruzime și agresivitate exagerată. Din când în când luminează-te și distrează-te fără a avea un scop bine definit. Tratează-i pe ceilalți ca și cum te-ai simți bine cu ei și nu ca și cum le-ai face o favoare. Înlocuiește tendința de a te purta agresiv cu o atitudine de fair play. Atunci când ești capabilă să admiți că mai ai și slăbiciuni, îți demonstrezi de fapt puterea. Ce cadouri ți se potrivesc? Dacă tu colecționezi ceva, atunci problema este rezolvată de la sine. Un dar valoros este cel care se adaugă la colecția ta. Acest lucru va însemna nu numai că cel ce ți oferă darul și amintite despre ziua ta de naștere, ci și ceea ce prețuiești personal. Altfel, găsirea unui cadou potrivit pentru tine este foarte dificilă. Este mai ușor să spun ce nu ar trebui să ți se ofere cadou, ca să nu te jignească. Pentru tine,
Nu numai darul este important, ci și cum este prezentat. Cel mai bun dintre toate este ceva moale și cald. În ansamblu, vei fi fericită pentru tot ce este tangibil. Apreciezi în mod deosebit atunci când darul este însoțită de un discurs laudativ, în care ți se declară cu cea mai mare convingere pentru tine ce valori de durată are prezența ta în viața celui ce oferă darul. Împreună cu darul este bine să ți se ofere și un buchet frumos de flori. Este mai bine ca darul să fie oferit solemn, cu patosul inerent al cavalerilor. Numai în acest fel te vei simți prețuită, dorită și iubită. Sentimentalitatea ta nu cunoaște limite și, prin urmare, casa ta este de obicei plină cu tot felul de poze în ramă pe pereți, statuete minunate, sfeșnice de argint ornamentate și chiar jucării aranjate frumos. Toate aceste elemente ar trebui să-ți fie oferite, tablouri, rame, antichități. Cadoul în bani este o idee minunată, dar și mai frumos ar fi într-un plic frumos, cu un model interesant. Dacă ești o gospodină activă, vei primi cu drag orice ustensile de bucătărie originale sau obiecte decorative de uz casnic. De exemplu, un cuțit de argint pentru tort, un set de ceai sau o cană banală cu fotografia ta, elefant de porțelan, haină confortabilă, cercei eleganți cu perle sau un inel cu piatra lunii, aceste lucruri poate fi un cadou real pentru tine. Culoarea cadourilor poate fi diferită, dar este mai bine să fie albastru, turcoaz, violet, verde. Inel cu acvamarin sau turcoaz sunt un cadou minunat. Lucrurile cu dantelă nu le vei refuza, poate fi o față de masă cu dantelă, un set de lenjerie scump franțuzesc. Ambalaje ar trebui să fie transparente, fie aproape să nu ascundă conținutul, sau în mod clar să-l evidențieze. Acesta este un portret general pentru tine. Te vei descoperi cu adevărat într-o astrogramă natală în care vei afla predispozițiile pentru întreaga viață, așa cum ți le-au dăruit ursitoarele tale.